Bun, am ajuns și la pierderea din spate. Hai să vedem ce facem cu ea. O să trebuiască să o șlefuim un pic. Ca să șlefuim, vom folosi un bloc de șlefuit. Astea sunt făcute custom. Sincer, nu și-o merită banii. Da. Ideea e că tot timpul o să șlefuim cu un bloc. Niciodată nu șlefuim cu mâna goală și o să vă arăt imediat și de ce. Avem șmirghelul, foaia de șmirghel. O să mergem prima dată cu pe 1500. Mergea și un pe 2000 aici, dar nu mai este. Și atunci o să mergem, o să vă arăt prima dată cu mâna, să vedeți de ce, ce se întâmplă așa și după aia o să mergem cu blocul. Asta e un șmirghel care merge și pe ud și pe uscat, preferăm pe ud și ca să udăm, în mod normal se folosește apă, noi o să folosim un mix super secret, super special de All-Purpose Cleaner diluat. De ce All-Purpose Cleaner? Ăsta e 1/10, o să vă pun link în descriere unde se găsește zeama respectivă. Pentru că în momentul când șlefuim, o să vedeți că o să se facă așa o chestie albă, care îi, de fapt, lacul pe care noi îl dăm jos de pe suprafață și tinde, dacă se usucă un pic, tinde să se adune. APC-ul îl ține desfăcut, nu se fac niște zgrăbunțe așa micuțe de lac adunat care să ne bage defecte mai mari decât o să băgăm noi cu foaia de șmirghel. Acum o să șlefuiesc un pic mai jos, aici. Îl luăm așa în mână. Arată că e și greu de șlefuit cu mâna. Dar ce vreau să vă arăt? Ce vedem aici? Vedem că partea asta de aici e șlefuită, partea asta de aici e șlefuită, între ele mai puțin. De ce? Pentru că, mâna noastră nu e dreaptă. Și atunci degetele formează puncte de presiune și nu o să șlefuim uniform. Asta e o problemă. Vrem să șlefuim uniform. Practic, prin șlefuire ce facem? Băgăm defecte controlate în suprafață, pe care după aia să le putem, adică luăm lac prin inducerea de defecte controlate, pe care după aia putem mult mai ușor să le scoatem. Așa, o să iau iarăși șmirghelul, îl punem pe bloc. L-am pus frumos pe bloc. Unii zic de obicei să lăsăm șmirghelul în apă. E un sfat bun. În cazul ăsta e foarte mică suprafața, nu mă interesează așa de mult. Am luat șmirghelul, am udat suprafața și șlefuim. Tot timpul când șlefuim într-o singură direcție. De ce? Pentru că o să venim cu granulația următoare. Nu o să polișăm direct defectele de pe 1500, vom veni cu următoarea granulație de pe 3000. Aia o să vrem să o polișăm, e mult mai ușor de polișat. Șlefuim tot timpul în aceeași direcție. Așa. Aici trebuie să fim atenți pentru că are un cant în suprafață și nu vrem să luăm. Și atunci tot timpul sprijinim blocul drept pe suprafață și după aia, când ajungem la cantul ăsta, eu chiar dacă fac tranziția peste, am schimbat unghiul șmirghelului ca să fiu tot timpul drept pe suprafață, paralel cu suprafața. Am șlefuit, mergem înapoi, mai luăm un pic și de aici. Așa. Vedeți că tinde să se usuce. Ce vedeți alb aici, ăsta e lac. Tinde să se usuce. Dacă foloseam numai apă, riscam, nu tot timpul, dar riscam să se formeze zgrăbunțele respective. Bun, am șlefuit un pic mai mult ca suprafață, m-am dus încet, am avut grijă, de aia nu mi-am mascat nici cantul de aici, nici partea de aici, nu s-a atins, n-au niciun fel de problemă. Ne uităm să vedem ce am lucrat, o să vedem că aici încă mai avem
un pic de suprafață lucioasă. O să mai mergem încă un pic pe suprafața aia. Îl mai o dăm un pic. Așa. Nu trebuie multă apă, deci nu inundăm panou, nu dăm așa de mult lac jos și atunci nu trebuie să udăm foarte tare. Și ca idee, când faceți chestia asta lângă un cant expus, când îs aici, eu am degetul pus pe cant sau în afara blocului și atunci mi se oprește degetul în cant, nu se duce șmirghelul până în cant. Așa, e destul, nu trebuie mai mult. Ștergem iară, să vedem. Da, e un pic lucios, dar e destul. Trebuie să suflăm să se usuce. Așa. Acum schimbăm granulația. Ar trebui totuși să maschez pentru că o să schimb orientarea și nu vreau să mă duc aici în cantul ăsta. Sunt cazuri în care prin procedeul ăsta atragem de pierdere un pic în jos. De exemplu, dacă ar fi să avem, nu știu, ne gândim așa, un panou pătrat de ușă, ce se întâmplă? Avem o problemă, să zic, dacă aici ar fi, hai că și facem așa ca să fie vizual, aproximativ, nu chiar un pătrat, dar ne imaginăm un panou. Ăsta de aici ne-ar fi panou și noi avem o problemă aici. Se pregătește suprafața local, după aia vine primer, se pregătește un pic mai mult, vine primerul, trebuie să vină un pic peste, după aia vine baza, culoarea mașinii vine un pic peste, lacul un pic peste și noi ne-am trezit că dintr-o bucățică mică aici facem jumătate de panou. N-avem ce face, nu putem să evităm chestia asta și atunci ce se mai face? Dacă avem, să zicem, aici problema, trebuie să și cunoaștem, adică nu putem să ne uităm la o pierdere să ne dăm seama de unde e începută și unde a fost problema, decât dacă, nu știu, măsurăm și avem peste 1000 de micron și știm că e kit, dar și așa, cum să zic, ghicim prea mult. Ideea e că dacă noi știm că aici a fost problema, înainte să fie vopsită mașina, vedem pierderea că e pe aici, pe undeva, noi putem să venim să șlefuim, să mai tragem un pic de pierdere în spate. Bun, asta ca idee, ca paranteză. Acum, trebuie să schimb orientarea. Evident că nu o să șlefuiesc numai bucățica asta, că o să trebuiască să mă duc mai mult. Este și varianta să mă duc pe aceleași urme, dar eu vreau să văd când nu mai am defecte în direcția asta, pentru că eu schimb direcția acum, când nu mai am defecte în direcția asta, știu că am scos pe 1500. Bun? Aici n-am ce face, m-am dus și așa, o să mergem cumva, adică să avem altă direcție, să știm care ni-s defectele de la pe 1500. Pentru că o să mă duc în direcția asta, o să o fac din două bucăți, adică linia asta de design de aici, o să o las în pace, nu o să fac tranziția așa peste, pentru că mâna mea nu e destul de exactă să meargă drept și după aia să și schimb la unghiul ăsta perfect și nu vreau să sparg aici stratul de lac. Și atunci vom face în felul următor. Mergem. Țin blocul cât mai drept, nu trebuie să punem presiune și mirghelul știe să-și facă treaba. Îl țin cât de paralel cu suprafața. Așa. Și după aia mă duc pe partea de sus. La fel, nu pun presiune. Pot, dacă, cum e aici, sunt șanse foarte mari să-mi plece. Pot să schimb direcția blocului. Nu trebuie neapărat să-l țin așa. Pot să mă duc și așa. Acum avem toate defectele induse de pe 3000 în direcția asta. Acum e gata de polișat. După ce polișăm, vedem unde stăm.
Așa arată acum. O dispărut. Îi dăm un zoom. Vedem că nu se mai vede. Chiar dacă ați văzut un pic înainte, erau chiar ușor diferite nuanțele de negru. Acum, nemai fiind pierderea sau nefiind, cum să zic, o tranziție foarte bruscă între culori, chiar dacă îs negre amândouă, dar nu erau chiar negre, adică diferea un pic pigmentul, nu se mai vede. O dispărut complet, am rezolvat-o. Cam așa scăpăm de o pierdere. Hai că vedem și mai târziu de cine mai lovim. Vedem niște defecte mai nasale un pic.